Înainte de toate cumpărăturile și așa, deci să mănânc că e ora 12 și nu mai pot, pur și simplu leșind de foame. Am vrut să ne băgăm aici la bun, bine, de fapt mesele sunt pentru toată lumea. Aici la bun pentru burgeri, dar am văzut că nu e așa aglomerație și ne-am mutat pe partea cealaltă, la Fucina se numește, și am luat 3 burgeri americani. pentru fiecare americană, câte un meniu de fiecare. Cartofi cu salse. Acum așteptăm să... Avem un aparat care trebuie să sune. Când sună aparatul, trebuie să mergem să le... Un pager se numește. Când sună, te duci că sunt gata. Pager. Și bonul este aici. Burgerii au fost, cred că, undeva la... Este 12,90 €. 12,90, da, și fac ăștia 38,70 și sucurile sunt astea, 9,60. Eu Coca-Cola cu Alina și Izabela ceai. Da. Plăcubil așa, la prima atingere centrul ăsta comercial. Gata, suntem chemați. Gata, hai că ne-a ajuns burgerii. Hai, pune și mie. Servește-mă, doamnă, te rog. Mamă, dar ce bine arată. Și coșulețul ăsta așa cu cartofi. Și burgerul e mare, mare, salse. Arată bine de arătat. Ăla dă și într-o parte acolo un pic, că nu deranjăm pe nimeni deocamdată. Hai să încercăm cartofii prima, că ea Izabela, că noi suntem mâncăcioși, a zis oamenii aici, urmărit transmisul. Noi suntem mâncăcioși. Foarte bun. Congelați la bune au gust ca ăia de la McDonald's. Un pic mai crocant. Hai să vedem burgerii doar. Hai să vă văd. Are chifă din asta cu coasă. Ia. Ia să vedem de aproape așa. Au ce curge din el pe partea asta. Mamă. A bun? Te faci varză, dar e bun rău de tot. Ia uite. Mie mi-e frică să nu o fac. Ia. Bun? Da, e mai bun. Mai bun ca... Nu, nu e mai bun ca la gramare. Nu? Nu? Mie îmi place. E ok. Îmi place, dar nu e care. Asta am prăjit cartofii ăștia, nu? Da, un pic am prăjit crocanți așa, dar sunt buni. Da, așa ca aia de la McDonald's. Același gustul la parcă un pic mai țărănești, așa să zic. Da, mai bun mai crocant ca. Eu vreau să le dăm... Nu sunt congelați, pentru că n-am formă. Da, vedem chiar că pregătește rețelul. Pregătește, da? Eu nu știu cum să mai apuc. Îl întorci, tati, pe toate părțile. Ia, să vedem pe mami. Nu pot să mușc eu de tot ăsta. Nu poți. Ia uite ce curge din el. E bun? Și chifla e bună, e? Moale, da? Dar e mai bun ca ăla de la mare? Nu. Era mai bună la? Da. Ei, dar la anul o să mănânc și eu acolo, să vedem cum e. Oricum, bune și astea. E bun, da. Nota 9,5, ca să nu zicem așa. Hai să avem poftă. Au pus ăștia bacon aici, nu s-au încurcat, nene. E gustos, dar e foarte bun. Deci a fost adevărat american, adică în sensul multă salsă, multă carne, mult bacon, mult... Practic cartofii nu mai erau nevoie de ei, dar așa a fost meniul, asta e. Oricum bun și cartofii, dar burgerul bombă. La ce am mâncat mă zis de până la urechi.